Cât vei aștepta? Încă 40 de secunde? Încă 2 minute? Sau mai aștepți o oră? Dacă vrei să mergem în câteva ore? Știi ce? Dacă aștept pana mâine? Sau chiar o săptămână? O lună? Cât vei aștepta? Oamenii încep oriunde, oricând. Sunt răniți sau entuziasmați. Indiferent unde s-ar afla, abia sunt la început. Să facem proiectul. Doar du-te și amânarea moare. Dacă nu-ți controlezi mintea și ea te controlează, trebuie să o antrenezi făcând lucruri care te fac să fii inconfortabil. În acest fel, îți dezvolți mentalitatea de a nu da înapoi atunci când lucrurile devin grele, ceea ce se va întâmpla. Nu renunțăm, atacăm. Depășesc toate aceste bariere, ajung acolo unde vreau să fiu. Am învățat că toată lumea de pe această planetă își dorește ceva, își dorește excelența. Dar întrebarea este, ce ești dispus să faci pentru a-l atinge? Ce fel de dăruire, angajament, sacrificiu? Le spun oamenilor tot timpul, dacă aceasta nu este viziunea ta, dacă nu face parte din contribuția ta reală, dacă nu o faci să se simtă pe deplin vie și exprimată, dacă nu este adevăratul tău obiectiv, renunță mai devreme decât mai târziu. Dar dacă știi că este potrivit pentru tine, atunci reziliența este totul. Capacitatea de a fi rezistent la visele tale, de a merge înainte când există luptă, încercare, haos, frustrare, durere, furie, dezamăgire, rușine, regret, gene. Și chiar și cu toate acestea, mergi înainte. Știi că vei fi o persoană de succes. Este capacitatea de a fi suficient de optimist pentru a ști. Chiar și asta va trece. Această eră se va schimba. Voi dezgropa o cale, onorându-mi adevărul, urmărind visele prin groase și subțire, furtună sau umbră. Îmi voi susține forța mentală neînduplecată, nu doar urcând acel munte blestemat, savurând singuraticul. Urc delectându-mă în provocare. Găsesc bucurie în luptă, găsesc bucurie în greutăți, înfrunt echipa de top, îmbrățișez oboseala și incertitudinea. Înțelege, fiecare suflet admirat, fiecare aspirație sunt la fel ca tine, oameni obișnuiți care au muncit neobosit. Va fi foarte dificil, extraordinar de mult, dar iată chestia, să nu reușești. Aceasta este adevărata luptă, așa că canalizează acel efort în ceva care merită. Unii dintre voi jucați jocul, dar nu reușiți. Jucați fotbal, dar nu este fotbal. Puneți-vă, profitați de această șansă, lăsați totul să dispară, studiați diferit, exersați diferit, construirea și incorporarea obiceiurilor, nu norocul sau educația. Fiecare pas îndrăzneț, fiecare obstacol atins astăzi, deschide calea către un viitor mai luminos și mai îndrăzneț. Îmbrățișează suferința, gravează-o în minte, pentru că atunci când adversitatea se întoarce, să fii pregătit. Extindeți-vă, ieșiți din acea zonă de confort. Este terenul propice pentru eșec. Succesul nu este confortabil, este incomod. Un disconfort pe care trebuie să-l îmbrățișezi. Atacă, persiste, lasă-ți perseverența să fie neînduplecată. Rupe barierele, fii de neoprit, necruțător, forțând totul în cale să cedeze. Vei ajunge adânc, găsind mai mult atunci când este gol. Nu alarma sau părinții tăi se încurcă cu tine, este determinarea ta pură.
Controlează-ți emoțiile, indiferent cât de intense ar fi acestea. Este necesar să vă activați partea gânditoare, să vă decideți direcția și să nu lăsați sentimentele să vă stea în cale. Disciplina împlinește ceea ce a fost promis, chiar și atunci când entuziasmul inițial s-a risipit. Când nu vrei să te ridici, ridică-te. Când nu vrei să alergi, fugi. Când nu vrei să te dedici proiectului, dedică-te. Înfruntă lucruri dificile în fiecare zi, așa crești. Disciplina este calea către libertate, este motorul execuției zilnice, este ceea ce învinge scuzele care te rețin. Faceți din disciplina o parte din viața de zi cu zi și vedeți-vă că viața se îmbunătățește. Ce faci când nu se uită nimeni? Rămâneți concentrați sau vă relaxați, aceasta este disciplina. Este nevoie de disciplină pentru a face ceea ce este necesar când nu vrei să o faci. Puțină presiune înseamnă puțin progres. Nu mai căutați scurtături, luând calea ușoară. Faceți față provocării, pentru că cu cât vă confruntați mai repede cu ea, cu atât visul va fi mai intens. E timpul să te angajezi mai mult în viață, abandonați cauzalitatea și concentrați-vă pe ceea ce contează cu adevărat, deoarece alegerile noastre sunt cele care ne modelează viitorul. În fiecare secundă avem șansa de a urmări ce este mai bun. Versiunea noastră. Fiecare zi ne schimbă cursul vieții, așa că nu permiteți ca o altă zi să fie irosită în zadar.